Crazy, do the mambo like a crazy, mambo like a crazy, mambo like a crazy, mambo like a crazy, mambo. Bun, salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Înainte de a începe, v-aș ruga să apăsați butonul de like pentru că mă motivează să continui cu această serie. Bă, stai să ne luăm ce ne trebuie. Aici a fost. Ăsta. Așa. Ăsta. Ăsta. No, cam atâta. Și vă spun eu ce facem noi aici. Ia bă, deci eu m-am gândit să punem fain ea aici, o să începem, să punem garbă. Eu am mai văzut și la alți youtuberi și am zis că aici să nu fac și eu. Hai, bată-te dracu. Spargem noi pe unde trebuie să mergem. Nu vă temeți voi pentru ce. Nici eu nu și-o luat Claudiu un topor. Nu știu. Vă dați voi seama cât lemn am strecat eu pentru prostia asta. De fapt nu e o prostie, că nu, ne trebuie și gata. Pe bulan. Strecăm un Starlink ăsta, bă, aici. Așa. Bun. Și am... Bă, dar l-am luat și alea. Nu le-am luat. Da, bă. Bine. Să zicem că pe aici vine mijlocul, pe unde trebuie să ieșim. Așa. Și pe aici, pe unde să continuă? Bun, pe aici mergem. Și pe aici mai trebuie să punem gard. Bun. Hai odată. Și cum vezi și ies eu de aici? Știi ce facem ea? Uitați. Geronimo. De capul meu. Că sar, mă. No, dica, noi putea să... No, stați că spargem o parte. Bă, aici. Și ne-a stricat și recolta de grâu. Noi pe aia vine și punem alta. Așa? Și aici o mai pun eu încă ușița, dar nu știu după ce naiba am pus-o. Așa. Acum... Mă dus eu am ușițele alea. Haide, bă. Hai cu tata. Dar nu știu unde le-am pus, ăsta e baiul. Aici nos. Ia-le-ai. N-are nimica că-s negre. Așa. Ia ce fain arată. Și pe aici. Oi, vine buget. Așa. Șamu. Unde-s bețele? Bețe. Punem câte două bețe. Așa, pe fiecare rând. Nu? Nu, bă. Ai.
Haide, bă. Bun. Ia ce fain arată. Ia să vedem. Hai de capul meu. Să vede, bă, prinde culoare, mă. Prinde culoare. Culoare prinde, bă. Da, hai și aici. Și acum trebuie să sărim noi cumva așa. Doamne, bă, mă nervează. Hai. Bă, așa. Aia, bă, ce fain arată, bă, ce îmi place. Îmi place la nebunie. Deci, uita, bă, cât de fain, mă. Vine să plâng. Da, bă, hai să punem să le împreunăm așa. Așa, așa, așa. Bă, Hozne. Unde mergi, Stella? Bun. Și aici o să vină ca de ăla de ușiță. Bun. Și aici, dacă mai facem noi ceva... Bă, dar... Cum naiba? Ia, bă, ce mult îmi place, mai ales aici cu ferma asta, e tare faină. Trebuie să ne mai extindem și noi. No, bun, bă, cam atât a fost și cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, bă, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Claudiu. La revedere!